Ok, ce avem noi aici este un HTC Mozart jos comparat cu un iPhone 4 sus. Ambele rulând un filmuleț HD. Cel de jos este Super LCD, cel de sus e un LCD clasic. Iar filmulețul este preîncărcat, așa că nu ar trebui să avem probleme. Așa. Revenind, din păcate pe filmuleț focalizarea este destul de proastă. Iar ceea ce sare în ochi este rezoluția superioară a iPhone-ului. Dar din punct de vedere al culorilor, ecranele sunt complet comparabile.